Salutare tuturor! Continuăm să urmărim drumul banilor. În ediția de astăzi vorbim despre banii statului, mai exact banii noștri care au ajuns să devină banii statului și care sunt gestionați tot de către stat. La sfârșitul fiecărui an este aprobată legea bugetului de stat, care specifică cum vor veni banii în bugetul de stat și cum vor fi cheltuiți în continuare. În acest an, legea bugetului de stat pentru 2024 stipulează că vor fi venituri de peste 66 de miliarde de lei și cheltuieli de peste 82 de miliarde. Cea mai mare cotă de cheltuieli este direcționată către protecția socială. Care este motivul și în special să aflăm care sunt detaliile referitor la celelalte priorități ale statului? Pe toate le discutăm pe îndelete cu invitatul de astăzi. Despre banii publici și cum sunt gestionați vorbim astăzi cu Radu Marian, președintele Comisiei Economie, Buget și Finanțe Parlamentul Republicii Moldova. Salutare, bine ai venit, mulțumesc că ești aici. Salutare, vă mulțumesc pentru invitație. Radu, foarte mult aș vrea să explicăm publicului larg ce face Comisia Economie, Buget și Finanțe din Parlamentul Republicii Moldova. Ori mulți dintre cei care ne urmăresc cu siguranță nu cunosc detaliile activității tale și a tuturor celor care sunt implicați. Vorbim totuși despre o comisie care are o activitate foarte complexă, care are în vizor toate politicile cele mai importante menite să dezvolte economia țării și să creeze condiții propice pentru o dezvoltare de lungă durată. Pentru a începe discuția noastră, ar trebui să dau start unui concurs tradițional al emisiunii noastre și pentru asta, uite că avem o pușculiță aici pe masă, voi pune 100 de lei în această pușculiță. Concursul constă în faptul că fiecare dintre noi pune niște bani aici în pușculița noastră, că dacă vorbim despre drumul banilor, trebuie să avem și bani pe masă, nu? Deci punem banii aici, pentru că la sfârșitul emisiunii vei adresa o întrebare publicului larg. Ok. Așa, da. Și cine va răspunde primul corect la întrebarea ta va fi câștigătorul acestor bani din pușculița noastră. Ok, super. În viziunea mea, Radu, și aș vrea să știu mai multe și despre viziunea ta, ca atare banii statului sunt banii noștri, a fiecărui cetățean al Republicii Moldova și dincolo de beneficiile de care ne bucurăm noi ca și cetățeni a unui stat democratic, este vorba și despre anumite responsabilități. Cu alte cuvinte, până la urmă, fiecare dintre noi, într-un mod direct sau indirect, este responsabil de modul în care sunt gestionați banii care ajung să devină publici. De ce s-a decis ca în anul 2024 cea mai mare cotă să fie direcționată către protecția socială? Ori, da, întrebarea pare ar fi absolut banală și poate chiar neinteresantă, odată ce protecția socială este extrem de importantă, în special în contextul crizelor existente și a faptului că Republica Moldova este o țară mică și cea mai săracă din Europa. Și totuși te întreb acest lucru, pentru că știm și despre eficiența relativ modestă a protecției sociale și a banilor care ajung să fie direcționați de stat în acest domeniu. Eficiența are rezultate modeste, să-i spunem așa. Și încă un detaliu care îmi permit să-l menționez, totuși în 2024 sunt alocați mai puțin bani decât anul trecut în acest domeniu. Da, vă mulțumesc pentru întrebare. Întrebarea e de ce alocăm mai mulți bani pentru protecție socială. În principiu, întotdeauna a fost așa. O mică clarificare. Ați menționat la început despre bugetul de stat. Dar dincolo de bugetul de stat avem bugetul public național, care include și bugetele de asigurări sociale și bugetele de asigurări medicale. Deci eu o să vorbesc despre niște cifre care fac referire la bugetul public național, care este în valoare de, dacă ne referim la cheltuieli, 120 de miliarde. Deci în aceste 120 de miliarde de lei, 45 merg spre asistență socială. Într-adevăr, ați spus corect, cea mai mare parte, sau o mare parte din ea, peste 30% merg spre protecție socială, spre pensii. Întotdeauna ponderea acestui domeniu a fost foarte mare, pentru că, dincolo de toate, este și o caracteristică a statului, unui stat, care se vrea civilizat, european, se alocă foarte mulți bani pentru pensii, pentru alocații sociale și a spus foarte corect, în contextul crizelor, noi a trebuit să investim foarte mulți bani în compensații, deci noi în ultimii 3 ani am alocat peste 8 miliarde de lei pentru compensarea în facturi.
noi am majorat substanțial. Deci pensia minimă, să dau un exemplu, era 1188 de lei la sfârșitul 2021. Acum pensia minimă este de 2800, deci o majorare de peste 130%. Asta înseamnă evident o creștere substanțială a cheltuielilor pentru domeniul social și în același timp ați spus corect că în anumite domenii aceste cheltuieli nu se fac tocmai eficient, dar noi am luat măsuri, mai multe măsuri să reducem din această neeficiență. Un exemplu ar fi reforma ajutorului social pe care am aprobat-o în 2022, care a intrat în vigoare în aprilie 2023. Deci noi am început să reducem ajutoarele sociale pentru cei care pot să muncească, dar nu doresc. Deci sunt oameni care li se ofere locuri de muncă, dar nu acceptă și atunci aceste ajutoare sociale se reduc. Și datele arată că de la 12.000 de șomeri care stau pe ajutoare sociale cât erau anul trecut, acum sunt puțin peste 2.000, deci o mare parte din aceștia i-am reușit să-i încadrăm în câmpul muncii. Deci eu cumva înțeleg și aud același lucru în sate când merg cu oamenii spun că uite, sunt mulți oameni în comunități care cumva pot să muncească, au abilități fizice, dar nu neapărat își doresc pentru că statul alocă ajutoare sociale în stânga și în dreapta, deci noi începem să luptăm cu acest fenomen, dar în același timp noi întotdeauna să avem o pondere mare de cheltuieli sociale, pentru că asta este natura unui stat care trebuie să aibă grijă de cetățeni. În același timp trebuie să înțelegem cu toții că noi putem să oferim pensii, salarii, doar pentru că există o economie și noi trebuie să înțelegem că doar investind în economie o să putem să avem resurse ca să acoperim aceste cheltuieli. Apropo, spui despre investițiile în economie și în acest an mai puțin bani se duc spre susținerea economiei, circa 11% din bugetul de stat. De ce s-a luat o astfel de decizie? Da, deci nu este corect când spuneți că s-au alocat mai puțin bani. Toate cifrele au crescut și pe educație și pe social, pe domeniul economic. O să vă dau doar un exemplu. Deci bugetul ODA, Organizație pentru Dezvoltarea Antreprenoriatului, în 2021, când am preluat guvernarea, sumele alocate către business de către această organizație erau de aproximativ 200 de milioane de lei. Anul trecut această sumă se ridică la 1,3 miliarde. Pentru 2024 planificăm o sumă un pic mai mare. Dar ideea este că dumneavoastră probabil ați comparat bugetul precizat, ceea ce s-a executat de facto în 2023. Dar trebuie să nu uităm că într-un an bugetar și calendaristic, în decembrie aprob bugetul pentru anul viitor și există rectificări. Rectificări, de cel mai multe ori, au loc alocări suplimentare. Dar atunci când facem comparație, trebuie să facem comparație cu ceea ce s-a planificat. Și dacă compar cu ceea ce s-a planificat pentru 2023 cu ceea ce se planifică în 2024, evident că bugetul s-a majorat. Acum este ceea ce s-a rectificat, s-a ajustat, în plus, evident aici pot fi anumite domenii în care pe foaie anumite alocări s-au redus, dar noi urmează să mai avem o rectificare bugetară atunci când ajustez parametrii și atunci o să alocăm fonduri suplimentare. Noi avem o problemă cronică care e vizibilă în bugetul nostru de 10 de ani. Deci noi planificăm bani, dar ei nu se execută. Toate domeniile. Deci noi avem aproximativ 3-4 miliarde de lei anual care, deși sunt alocați, da, ei nu sunt executați din lipsă de capacități. Statul nu are suficiente capacități să le execute. Când vorbești despre lipsă de capacități, ce ar fi? Nu sunt oameni? Inclusiv. Și iată, noi din cauza asta am majorat substanțial salariile, de exemplu, în ministere, la 1300 de oameni în ministere. Anul trecut am majorat salariile cu vreo 60-70%, pentru că erau situații în care multe ministere, 40% sau mai mult, din cadrele, din personalul planificat nu era acoperit pentru că salariile nu erau atractive. Acest lucru se îmbunătățește gradual. Noi suntem țară candidată a Uniunii Europene, deschidem negocierile și trebuie să avem capacități mult mai mari de a implementa aceste programe și politici. Și noi acest lucru trebuie să-l corectăm. Dar, cum spuneam, e o problemă cronică și din acest motiv atunci când votăm un buget planificat, uneori el în anumite domenii el poate fi, banii sau bugetul poate fi un pic mai mic decât ceea ce
de fapt a executat în 2033 din cauza rectificării. Dar în momentul în care vedem că anumite programe se execută bine, da? se absorb bine fondurile, noi adăugăm la rectificare, acum în iulie de fapt, o să avem o rectificare bugetară în care o să alocăm fonduri pentru agricultură și pentru economie și pentru social, învățământ și alte domenii. Social și învățământ este o creștere ușoară, cel puțin dacă facem o comparație cu anul trecut. Dar ce am vrut eu să aflu? Iată, am vorbit despre carențele care sunt în sistemul social. Ori ne-am adunat aici să nu vorbim despre sistemul social, evident, vorbim despre buget. Oricare alt domeniu ar fi, există o monitorizare, o analiză pe care o faceți în baza anilor precedente. Ce s-a cheltuit, cum s-a cheltuit, care sunt în primul rând necesitățile reale existente, astfel încât tehnic să realizați acea lege a bugetului de stat pentru anul ce urmează. Cum se întâmplă acest proces? Există o monitorizare, o analiză a celor întâmplate? Bun, deci e clar că în fiecare an Ministerul Finanțelor este instituția care centralizează tot ce înseamnă analiza efectuării cheltuielilor și ei centralizează propunerile care vin de la instituțiile de stat. De cel mai multe ori instituțiile de stat, alte ministeri decât cel al finanțelor, social sau învățământului, vin cu propuneri de alocări mari, foarte mari. Și atunci Ministerul Finanțelor are un mecanism prin care se uite, tu aici nu ai executat. Tu vrei, de exemplu, 20 milioane pentru programul de orice fel de program, dar tu ai executat anul trecut doar 15 și atunci trebuie să explici de ce vrei mai mult decât de fapt ai capacitatea să absorbi. Și la Ministerul Finanțelor există această capacitate. De asemenea, noi avem instrumentul Curții de Conturi. Curtea de Conturi care face un raport de audit pe executarea bugetului de stat. În același timp, în Parlament, în fiecare an, vine un raport al executării bugetului de stat. Vine o dată în an și noi îl analizăm, îl evaluăm și, cum spuneam, una din cele mai acute probleme este executarea nu tocmai de plin. Și este poate un pic paradoxal pentru unii cetățeni, dar noi avem în foarte mulți ani bani pe care îi planificăm, dar nu cheltuim. Ai crede că, știți cum, avem foarte mulți resurse și nu avem ce face cu ele, dar e o problemă cronică. Nu e doar la noi, dar noi trebuie să rezolvăm. Asta e, cred eu, cea mai acută problemă pe care noi trebuie să rezolvăm. Deci nu putem să admitem situații în care avem 3-4 miliarde de lei care nu sunt absorbiți. Sunt proiecte, istorice, construcția avem penitenciar, o construcție de penitenciar care deja de 10 ani e planificat banii, dar pentru că s-au blocat contractele, achizițiile. Deci sunt câteva din chestiile astea. 3-4 miliarde raportate la tot bugetul nu e foarte mult, dar oricum nu trebuie să admitem așa chestii. Prețurile cresc de la an la an și apoi nu mai ajung banii ăia care au fost alocați cândva. Inclusiv și asta, da, anumite proiecte trebuie ajustate pentru că cresc cheltuielile. Da, absolut, da. Eu întreb pentru un prieten. De obicei se spune așa că dacă n-ai cheltuit banii pentru un anumit an, la anul nu mai ai bugetul respectiv. Cam așa și Ministerul Finanțelor. Așa și cum se așa și ei spun. Tu vrei bani în plus, dar nu ai cheltuit pe ăștia care ți-am dat. Dar asta nu trebuie să generalizăm, trebuie să fie foarte clar pentru cei care ne ascultă. Asta nu e nu peste tot. În anumite chestiuni așa se întâmplă. Dar este această problemă. Instituțiile de stat de obicei încearcă la maximum să cheltuiască toți banii care iau un buget pentru că la anul să aibă cel puțin același buget, că mai cer mai mult de obicei, că așa se întâmplă. Dar am vrut să întreb totodată despre modul în care au fost repartizați banii din bugetul de stat și pentru alte scopuri, deci protecția socială 26%, dacă vorbim despre legea bugetului de stat în 2024, învățământ 21%, puțin mai mult la sănătate, cel puțin comparativ cota din anul 2023, dezvoltarea economică, cum spuneam, aproape 11% și ne bucură faptul că ceva mai mult pentru securitate, ordine publică, pentru apărare, cumva firesc în contextul dat și pentru ecologie, dar totodată o cotă din ce în ce mai mare în ultimii ani este atestată pentru serviciile de stat cu destinație generală. Despre ce fel de servicii este vorba? Foarte bună întrebare. Deci, din ceea ce eu mi-aduc aminte din memorie, în principiu statul alocă anumite alocații inclusiv la raioane, în consiliile raionale pentru destinația generală, da. Și acolo pot fi tot felul de domenii care nu sunt neapărat prevăzute în învățământ sau în educație, dar pot fi și alocații care sunt destinate
care au destinație generală, dar care sunt alocați, care sunt cheltuiți de facto și pentru învățământ și pentru drum. De exemplu, pentru fiecare raion, statul alocă niște alocări, da? Și acolo este pentru învățământ, pentru social, dar în același timp sunt alocări cu destinație generală, ceea ce ar însemna că acești bani deja pot fi alocați la discreția anumitor autorități publice locale, care deja alocă în funcție de necesități. Eu am presupus că ar putea fi vorba și despre niște cheltuieli în plus care ar putea să și le asume statul sau să intervină la un moment dat în contextul procesului de integrare europeană. Ori se cunoaște că procesul de negociere și de ajustare a acquis-ului comunitar, la acquis-ul comunitar este destul de complex și e nevoie și de crearea anumitor agenții, ajustarea activității anumitor instituții, deplasări, traininguri, schimb de experiență. O fi vorba oare și despre așa ceva? Nu. Deci noi am creat anul trecut un birou pentru integrare, o astfel de instituție și am constituit o nouă funcție în cabinetul de miniștri, vicepremier pentru integrare europeană. Deci aceste instituții au rolul de a monitoriza, nu știu, a coordona tot procesul de adoptare a legislației Uniunii Europene. Acești bani, în principiu, sunt alocați pe o linie bugetară. Nu știu exact, nu sunt sigur dacă sunt alocați și pentru servicii, prin intermediul, așa cum am spus, servicii pentru destinația generală. Mai degrabă trebuie să mă uit peste document, bugetul de stat e mare. Sunt alocați pe o linie bugetară, dar în același timp guvernul are un fond de intervenție și un fond de rezervă, care poate să-i aloce în cazuri de urgență. Dar asta e altceva. Deci, dacă vorbim de aderare la Uniunea Europeană și tot procesul ăsta, e o linie de buget în principiu separată. Dacă avem birou pentru integrare europeană, evident că o instituție dată are un buget. În același timp, noi avem spor specific pentru angajații din ministere de aproximativ 50% în cazul în care ei participă, contribuie la documente sau la procese care au legătură cu integrarea europeană, deci ei sunt eligibili. Și acești bani nu sunt într-o linie separată pe integrarea europeană, dar sunt în linia de salarizare, efectiv. Deci nu putem spune că există o linie bugetară care este strict pentru integrarea europeană. Integrarea europeană e un proces foarte complex și el atinge toate domeniile, da? Și atunci când noi alocăm bani, de exemplu, pentru ANSA, da? Pentru Agenția Națională pentru Siguranța Alimentelor, ca să conformeze, să cumpere niște laboratoare, pentru ca să ne permită, de exemplu, noi suntem de mulți ani, încercăm să avem toate avizele necesare ca să putem exporta carne moldovenească în Uniunea Europeană. Și anul trecut, pentru prima dată în istorie, am reușit lucrul ăsta, să începem și am început să exportăm carne de și pui. Produsele lactate. Și acum, pentru asta a fost nevoie de un proces foarte migălos de a ajusta standardele, laboratoare, legislația în ce privește ANSA. Și pentru asta s-au alocat bani. Inclusiv la bugetul de stat, dar și la parteneri externi. Și atât, chestia asta ea nu scrie acolo că e integrarea europeană, dar este alocări suplimentare pentru ANSA, în a procura acel laborator. Deci mai degrabă așa funcționează. Eu zic să rămânem în domeniul ăsta agricol și să continuăm cu rubrica Știri în vizor. Știri în vizor este o rubrică care presupune că noi prezentăm o știre economică, de obicei sau cu tentă economică, poate fi economică-politică, și rugăm invitatul din studio să comenteze această știre, să vină cu o expertiză și ținem foarte mult la expertiza ta. Este vorba despre situația creată în contextul modului în care este implementat proiectul Livada Moldovei, unul dintre cele mai mari proiecte de dezvoltare în sectorul horticol în Republica Moldova. Știm că este vorba despre o linie de creditare destul de vastă oferită de BI, dar e finanțat acest proiect și de statul Republica Moldova. Și Curtea de Conturi, scrie Mold Street, spune că evidența contabilă este neconformă, limitează capacitatea părților interesate de analiză promptă a indicatorilor financiari aferenți activității unității de implementare a proiectului Livada Moldovei. Cu alte cuvinte, nu s-au cheltuit corect, conform, evidența contabilă este neconformă și sunt carențe în modul în care a fost implementat și raportat financiar acest proiect. Totodată este vorba despre o neexecutare totală a bugetului
bugetului de 120 de milioane, circa 80 de milioane, dacă nu greșesc, de euro au fost cheltuiți. E vorba despre destul de multe proiecte și cu un impact de durată și foarte important pentru economia Republicii Moldova, căci sunt 514 subproiecte investiționale în domeniul horticol. Ce trebuie să înțeleagă cetățeanul din această știre când Curtea de Conturi spune că este o evidență contabilă neconformă? Da, menționasem mai devreme rolul Curții de Conturi, tot ce înseamnă administrarea bugetului de stat. Curtea de Conturi este o instituție aflată sub control parlamentar, dar este independentă. Este singurul auditor public și ei în fiecare an efectuează audite în instituțiile de stat, în ministere, dar și în anumite proiecte în care sunt alocați bani din impozitul cetățeanului. Ceea ce trebuie să înțeleagă cetățeanul, în primul rând, este că Curtea de Conturi își face treaba și este într-adevăr treaba lor să facă aceste audite și să găsească nereguli și dacă au găsit nereguli, înseamnă că aceste instituții trebuie imediat să le implementeze și asta este cel mai important. Și ne bazăm pe expertiza Curții de Conturi. Noi în fiecare săptămână în Parlament audiem rapoartele Curții de Conturi pe anumite instituții. Vine Ministerul Educației sau vine Primăria Chișinău sau nu știu, spitale, instituții medicale, deci ele sunt supuse Curții de Conturi, auditului sub Curții de Conturi. Curtea de Conturi vine cu recomandări și atunci ele trebuie implementate. Și în Parlamentul trebuie să se asigure că aceste recomandări trebuie implementate. Acum trebuie să vedem gravitatea acestor nereguli. Deci cumva descrierea este destul de generală, trebuie să ne uităm peste raport și deja dacă sunt eventual delapidări sau chestii fraude, deci ceva foarte grav, atunci evident că va trebui să ne adresăm și organele drept. Dar iarăși, nu știu dacă este menționat asta, de cel mai multe ori, dar și dacă vorbim de evidență contabilă, probabil ceva care poate fi ajustat, da, anumite proceduri, anumite practici. Radu, totuși care sunt punctele nevralgice, aș spune eu, în gestionarea bugetului de stat, în viziunea ta? Da, e o întrebare foarte bună. Și eu cred că acum noi avem în continuare, clar că situația economică s-a ameliorat un pic, dar noi am avut mari greutăți din cauza războiului. Am avut cumva o degradare a sentimentului investițional, dacă pot să numesc așa. Investitorii străini, dar inclusiv și mediul privat, din cauza incertitudinilor, nu a investit, nu a alocat resurse suplimentare, da? Totul este pe expectativă. Și în general și există această neliniște în societate cauzată de ce se întâmplă în Ucraina, pentru că adevărul este că ce se întâmplă pe front ne afectează foarte mult, în special pe partea economică și percepția și atmosfera oamenilor, da? Și atunci când tu știi că ai cumva o instabilitate lângă tine, tu ești mai atent cu cheltuielile și companiile sunt mai atente cu investițiile. Situația e un pic mai bună acum și inflația s-a redus, așa cum am spus, substanțial. Suntem un pic pe creștere de între 7%. Dar vedem cumva o activizare a economiei, vedem și creditele mai multe și sperăm să fie continuat. Deci asta ar fi cumva vulnerabilitatea noastră acum, să avem totuși această creștere economică și cel mai important să avem o încredere a oamenilor în societate, în țară, da? Cumva în viitor Republicii Moldova. Asta e oricât de cumva filozofic ar părea, dar un om când își cumpără un apartament sau o afacere când deschide o nouă linie de producție, să gândește ce o să fie cu, comunitatea mea sau cu societatea sau cu țara mea. Și e important ca ei să aibă această încredere. Și evident tot procesul de aderare la Uniunea Europeană pentru noi este în primul rând un proiect de dezvoltare economică. Dar pe de altă parte, probleme au existat și până la război și până la pandemie. Absolut. Poate este vorba totuși de unele procese din interior care persistă. Deci asta ar fi, eu cred, cea mai mare provocare pe care avem noi. Cumva să dăm mesajul că Moldova is good for business, da? Cum se zice. Altă problemă, cumva punct nevralgic este capacitatea noastră de administrare a statului, da? Și e o problemă cronică. Nu pot să zic că e doar, știți cum, timpul guvernării noastre, ar fi absurd. Noi am depus efortul, da, majorare de salarii, cu tehnologizare și așa mai departe, dar în general trebuie să ne asigurăm că banii pe care îi alocăm sau îi bugetăm să fie absorbiți și depunem eforturi aici, da. Acum, de asemenea, alt
punct, al treilea, aș spune eu, este riscul de evaziune. Și iarăși e o problemă mai cronică. Ultim exemplu cu patentele, da, probabil patentele de comerț, noi am eliminat patentele și am stabilit că comercianții trebuie să-și iau un aparat de casă de ăsta nou, modern, care să transmite date la fisc și să plătească un procent din vânzări, deci noi am reușit în principiu să fiscalizăm vreo 600 de milioane de lei din iunie. Un aparat din ăsta e mult mai scump decât un acum, apropo, poți și fără aparat, poți la telefon să-ți instalezi o aplicație, un software, pentru că noi am făcut reforma asta de aparat. Când spun aparat fiscal, nu înseamnă că chestia aia fizică, da? Asta ar însemna și o aplicație. Aparat de casă, un software, da, o aplicație în care tu poți să înregistrezi venitul. Noi am modificat legea astfel încât check-ul poate veni și electronic. Să că el poate veni pe e-mail sau pe SMS. Deci, când spunem aparat de casă, nu mă refer neapărat fizic. Avem, apropo, sistemul MIA, lansat de Banca Națională a Moldovei în iulie, dacă mă înșel, și business-ul poate să folosească acest instrument. Deci noi trebuie să implementăm instrumente digitale moderne ca să reducem riscul de fraudă și noi asta facem și avem rezultate pe subiectul. Da. Deci cam asta ar fi 3 chestiuni pe care noi trebuie să le abordăm, să lucrăm în continuare la ele ca să avem cumva un buget mai sănătos, mai trainic. În spațiul public deseori se vorbește despre modul în care se fac achizițiile publice. Se consideră a fi una dintre punctele alea nevralgice. Procesul dat... Bun, noi avem, iarăși, Curtea de Conturi, avem o mass media independentă, slavă Domnului. Și asta e un atu. Când ai totuși democrația, libertate de exprimare, mass media independență care poate monitoriza, care poate investiga lucruri și noi la guvernare nu o să tolerăm corupția în niciun fel. Și în momentul în care există informații credibile, inclusiv mass media, noi intervenim și asta e important. Mi-ai spus despre rolul extrem de important al oamenilor de afaceri și a contribuției pe care au asupra economiei și a bunăstării noastre în general ca și cetățenii. Tot ce avem noi practic și ce se dezvoltă în țara asta e datorită lor, celor care fac business în Republica Moldova. În discuțiile pe care le porți cu ei, ce spun ei despre modul în care este gestionat bugetul de stat și modul în care sunt implementate noile politici, modificările la legislație și cât de puternică este vocea lor, cât de mult influențează mediul de business deciziile luate de comisie? Bun, noi suntem absolut deschiși și probabil dacă o să vorbiți cu mediul asociativ, ei o să confirme că eu sunt la o distanță de un telefon, da, sau un mesaj de WhatsApp. Chiar suntem deschiși și avem dezbateri foarte des și audieri publice când avem un proiect, invităm și discutăm. Avem și un consiliu de experți la Comisia Economiei în care discutăm aceste probleme. Am fost recent la un eveniment cu foarte mulți antreprenori și le-am spus că o să avem și o zi a antreprenorului. Asta e mai mult simbolic, dar e un fel de gest de respect pentru ceea ce fac ei. Ceea ce spun ei este, bun, în primul rând, știți cum antreprenorii, pentru ei e important să nu incursionăm în asta în primul rând. Da? Și noi convertim asta prin o măsură foarte mult de reducere a birocrației și digitalizare. Da? Deci noi deja peste 50% din servicii publice pot fi accesate online. Da? Noi vrem o interacțiune cât mai mică între business și stat. Da? Atât timp cât, știi cum, plătești impozitele, îți faci treaba legal, să nu ai nicio treabă, faptul că reducem controle, cumva, de aici iese și mantra lor, că uite, pur și simplu noi vrem să lucrăm și să nu fim cumva și totuși nu ei, ne încurce, da. Totuși ei vin la ședințe, se implică. Da, noi avem multe sigur că vin la ședință și particip. O altă chestiune care trebuie să rezolvăm este accesul la finanțare. E o problemă. Programul 373 vine anume direct în direcția asta. E primul program serios al statului în care vine să rezolvă problema asta, pentru că business plânge de creditele destul de înalte, mai ales acum cu criza care am avut-o și creștere la ratele dobânzii, și instrumentul a fost special făcut pentru ca ei să acceseze și e un instrument bun, deja 1,3 miliarde de lei investiții datorită programului, deci noi lucrăm la subiectul ăsta. Și cumva a treia, iar și nu mă mai refer la situația geopolitică care afectează și ea. A treia e sigur forța de muncă, mulți agenți economici spun că nu au suficient forță de muncă și reformele noastre sociale se îndreaptă anume spre lucrul ăsta. Noi vrem să încurajăm munca și asta înseamnă că dacă tu poți lucra și îți oferi de lucru
și tu refuzi, atunci o să-ți pierzi ajutorul social. Ăsta a fost un exemplu și el funcționează în genul măsura pe care noi am luat-o și noi vrem să încurajăm cât mai multă lume să se încadreze în câmpul muncii. Deci cam asta așa subiecte generale pe care noi discutăm cu antreprenori, dar ele sunt foarte diverse, deci fiecare cu problema lui, știți. Dar noi suntem deschiși și eu sunt disponibil și online și pe Facebook și Instagram și lumea îmi scrie, deci eu nu o să mă laud singur pe mine. A venit timpul întrebării din partea ta. Da, întrebarea mea pentru cei care ne ascultă este câte rectificări bugetare au fost aprobate în Parlament în 2023? Cum crezi, dacă ar fi să dai o notă participativității civice în contextul monitorizării, analizei bugetului și a modului în care gestionează banii statul Republica Moldova, ce notă ai oferi? De la 1 la 10? De la 1 la 10. Nu știu dacă vreau să dau o notă, dar există spațiu de îmbunătățire, cu siguranță. Eu cred că noi avem nevoie de mult mai mulți jurnaliști economici. Noi nu avem suficientă analiză economică civică. Avem think tank-uri, avem asociații care fac analize, dar mai puțin în parte de jurnalism. Și ei sunt cei care distribuie informația către public și cred că aici e nevoie de mai mult. Trebuie să investim, sau statul, dar cu statul, știți cum, mass media trebuie să fie independent. Dar aici ar fi un minus care trebuie să-l abordăm și jurnaliștii să poată să primească instrucții cum pot interpreta cifre, despre cum are loc procesul bugetar și evident că noi suntem deschiși să discutăm despre asta, să venim, să facem offline-uri, avem deschidere totală, dar aici ar fi bine să lucrăm mai mult. Am observat tendința la toate structurile la nivel de stat se organizează offline-uri cu jurnaliștii destul de frecvent, ceea ce nu era acum câțiva ani. E o tendință pozitivă de informare și totuși e puțin. Sunt de acord cu tine. Da. Care sunt instrumentele pe care le propune cetățenilor Republicii Moldova astfel încât ei să se implice mai mult? Poate există anumite portaluri, alte modalități prin care ar putea vocea lor să fie auzite, ori ei să afle mai multe informații despre activitatea comisiei și altor structuri la nivel guvernamental. Da, sigur, activitatea comisiei este reflectată pe site-ul Parlamentului, iarăși nu e foarte, știți cum, e mai greu când lumea de obicei nu are practica să intre pe site-ul Parlamentului să vadă ce face comisia, dar pentru cei care sunt interesați e un instrument util. Se publică agenda comisiilor, agenda ședințelor plenare. De asemenea, ei pot să ne scrie la comisie ce baron Parlament.md sau mie în privat sau dacă au o întrebare sau o propunere. Ministerul Finanțelor are de asemenea un instrument foarte interesant, bugetul pentru cetățeni, o secțiune pe website unde oamenii pot accesa bugetul într-un format foarte prietenos. Da? Cu infografice, cu vizual, ponderea fiecărui domeniu. În fiecare an se publică acest grafic și invit pe oameni să acceseze această pagină. E foarte, foarte interesantă. Deci asta ar fi, cred că, sugestiile pe care le-aș da. Radu, mulțumesc foarte mult pentru discuția de astăzi și pentru contribuția adusă la concursul nostru. Da, mersi pentru invitație.